Am decis că acest canal va consta într-o aplicație, și anume aplicația Dolphy. Adică voi lăsați în comentarii numărul vostru de telefon. Noi vă vom băga într-un grup de WhatsApp unde voi veți trimite o poză cu fața voastră. Noi vom lua acea poză și vă vom face în aplicația Dolphy. Vă vom face un fel de păpușă. Apoi, următorul videoclip al nostru vă va fi dedicat vouă, celui care a trimis poza. Vom arăta rezultatul făcut în Dolphy și vom aștepta următorul comentariu.